copii! Astăzi vă spun povestea lui Snoopy, cățelușul cu cea mai mare inimioară. Snoopy mergea prin pădure. Acolo a văzut un iepuraș trist, o vulpiță care plângea, iar motonelul care stătea singurel. Snoopy nu suporta să își vadă prietenii supărați, așa că s-a apropiat încet și a vrut să îi ajute. Toate animăluțele îl întreba pe Snoopy: de ce ești mereu atât de bun? Dar de ce ajuți pe toată lumea? Snoopy a zâmbit și le-a spus: pentru că bunătatea face lumea mai frumoasă. Seara, Snoopy și prietenii lui s-au adunat lângă foc. Snoopy le citea povești despre bunătate. Toate animăluțele ascultau cu atenție, iar inimile lor deveneau mai fericite. Snoopy le-a spus: fiecare inimioară poate face o diferență, oricât ar fi de mică. Într-o seară, iepurașului i-a fost frică. Credea că nu este suficient de puternic, dar Snoopy s-a așezat lângă el și a spus: eu cred în tine și prietenii tăi cred în tine. A doua zi, toate animăluțele mergeau împreună prin pădure. Iepurașul nu mai era speriat, pentru că avea prieteni adevărați. Snoopy era fericit, fiindcă a înțeles ceva foarte important. Cu bunătatea, cu prietenii și cu multă iubire, orice drum devine mai ușor. Și morala din această poveste? Binele se întoarce mereu, dar inimile bune fac lumea mai frumoasă.